facem ascultătorul pe vers. Hai să vedem cine ne ia sticul de 8 giga în formă de șoricel oferit de Diverta astăzi. Avem cea mai tare rubrică și cel mai tare concurs pe care l-am făcut vreodată. Practic, astăzi va trebui să recunoașteți o nouă melodie interpretată, recitată de colegul nostru de la 10lucruri.ro, Ionuț Bodonea, dar tradusă în română. Da, vă prindeți care e piesa, sunați la 0372069699 și câștigați sticul de 8 giga în formă de șoricel, după cum ziceam mai devreme, oferit de prietenii de la Diverta. Ce piesă avem azi? Ce piesă avem? Ce piesă nu știm, avem? Nu știm, dar trebuie să fiți gata cu mâinile pe telefoane. 0372069699. Piesa începe acum. Ascultător pe vers. Poate sună nebunesc ceea ce spun. E frumos afară, poți să iei o pauză. Sunt un balon cu aer cald care poate ajunge în spațiu. Plutesc și nu-mi pas, fiindcă sunt fericit. Bate din palme dacă te simți ca o cameră fără acoperiș, fiindcă sunt fericit. Bate din palme dacă simți că fericirea e adevărul, fiindcă sunt fericit. Bate din palme dacă știi ce înseamnă fericirea, fiindcă sunt fericit. Bate din palme dacă știi că asta trebuie să faci. Ne scăpim veștile proaste care ne spun aia și aia. Dăm tot ce ai, nu ezita. Ar trebui să te avertizez că o voi duce foarte bine. Nu te supăra, nu-ți pierde timpul, iată de ce. Ascultător pe vers. Mamă, mamă. Cum a dat-o pe asta? Aolo. Bravo, Ionuț, foarte frumos. Bine. Hai așa, să dăm sticul. Cine s-a prins? Ce piesă e? 0372069699. Băi, eu cred că telefonul ăsta trebuie să primească un bonus la salariu, pentru că îl încingem. Pe bune, iese fum din el. Ia, sună, ia, ridică-mi și să văd și eu. Avem linii. Ce vrei să-ți arăt? Toate, cum sună liniile de telefon sau ce? Poate deconectezi telefonul. Uite ce. Bun, sună iar toate liniile, iar nu știm pe cine să luăm. Cred că v-ați prins despre ce piesă e vorba. Hai. Beatrice, ai onoarea să alegi o linie. Alege linia. Linia 2. A făcut semnul victoriei. Linia 2. Cine e acolo? Bună dimineața. Bună dimineața. Cum te numești? Ionuț. Ionuț, fii atent, ai fi întors scaunul dacă erai la Vocea României atunci când a intrat Ionuț să recite piesa? Da. Ai fi întors scaunul. Ia zi, Ionuț, ce piesă e? Ăsta. Ăsta. Because I'm happy. Așa, așa, și cine cântă ăsta? Walk. Ce? Nu? Hai că ești acolo, hai, ești acolo. Hai. Oricum ai câștigat sticul, dar gândește-te bine, cine cântă piesa? Hai, hai că poți. Am un lapsus. Păi, nu, cântă un pic, cântă un pic din el, cântă un pic din piesă. Because I'm happy. Așa, și nu-ți vine? Cine nu, cântă? Nu. Cine cântă? Hai, hai, la ajută. Oricum a zis că e piesa Happy. Băi, s-a prins. Pharrell Williams cântă piesa, Ionuț. Da. Bravo, stick de 8 giga în formă de șoricel. Pharrell Williams, mă. Pharrell Williams, happy. Trebuie să ascultăm și varianta originală a piesei. Bine. Este mult prea drăguță. Rămâi pe fir, Ionuț, felicitări. Ok, mersi. Pa, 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 pa. Și nu uitați, mâine dimineață, la dimineața în mare fel cu Bogdan și Șurubel, din nou o piesă la ascultătorul pe vers. Te prinzi care e piesa, câștigi sticul de 8 giga în forma de șoricel. E foarte drăguț și oferit de Diverta. Pentru hai că cu sunt original. Fericit. Sunt fericit. Bate din palme. Dacă te simți ca o cameră fără acoperiș. Neața.